filmez. Wow, Deci că e greu. Băi, frate, zici că ești în mijlocul creierilor mulților. Ajung la mijlocul mulților. Asta adevărat. Hai că e fain. E mișto. Mă, zi de asta că e un singur sens, știi, Aha. mărește trilul. Yeah. Cu el, cu fiicele lui și cu alt prieten. Și opreau numai bunăciuni. Și noi să vorbim codificat. Și nu mai știu care, Adi sau ăla la Matei, zice, băi, o marmotă, nu-mi place, băi, dar uite o marmotă bună. Și la care Andreea s-a prins imediat cu marmota bună, zice, băi, e blondă sau brunetă? Și bă, nu știm, că noi nu ne-am uitat la păr. Ne-am uitat că era bună. Blondă sau brunetă? Contează culoarea părului. Exact. Mamă, ce ating ghețarul de apă. Wow. Bă, da. Ce coada lacului, da? Wow. Bă, e frumos. Ce baraj. Ah. Hai, ce baraje, băi. Chiar e... Uite aia ăla. Ah. Aici merge, nu merge mai sus. Bă, aici. Aia era ideea, să mergi mai încetișor. Da. Cunoaște. Ce la chemare și sau că eu îl văd. Păi ai văzut Păi aia, nu că ziceam pe, eu că- eu nu aveam cum să văd. Da, știu. Era indicat pentru toată lumea să... Uele, lung, lung. Lung, așa am zis și eu.
seama, dar distanțele sunt mai mari ca la La ce te referi? Făgăraș. Ah. Zice așa că e valea mai... Mi se pare că sunt băi de largi. Mergi un pic mai încet ca Făgăraș, să te focalizeze dai bine. pe vale imediat. Trece, Uite, uite, marmota. uite, marmota. Da. Cu fi aceeași. Cu cea din spate? Nu mă. Întrebăm cum o cheamă. Acuie. Poți să mai și oprești un pic. Am mers 3 minute. Dacă găsești loc unde poți să mai faci poze. Aici? Da, dar după aia să nu se suprapunem cu alții. Nu, că ai mers 3 minute. Și ce înseamnă? Cum avem... Mai putem sta. Mă, adevărat că de-aia sunt făcute astea, să te dai jos, să privești poze, un da. pic, că e Da. păcat. Așa îi dai talpă și ai ajuns în 5 minute în capătul ăla. Avem o jumătate de oră la discuție. Sau nu, 10 minute. 10 minute. Poate că o nivi mai târziu, da. Ce mișto e norul ăla pe... Ăla din dreapta, da. Și care e pleată vânt. E cam întunecat drumul acolo. Nu se mai vede muntele. Nu se vede muntele. Da, mai e contrastul. Atunci dă undeva la mijloc. Zona de mijloc. Da, uite, acum e foarte... Așa. Cu ei. Nu, nu, sus. De pe cer. Ce? Așa. Ce? Asta e... Nu, cerul trebuie să iasă. Vreau să plec cascada. Impresia că am trecut un grima cu asta, băieți, atunci am văzut chestia asta. Da, ai trecut pe aici. Cred că da. Când am fost pomată, că... Cred că nu mai mult. Din păcate. Ce parking de fugi, da. Aici. Deci mai este stație de tren pe Da, este asta. Și se duce în jos, nu? Nu, se duce în sus. Sau duce în partea altă. Păi cred că ce, mă, trebuie să merg. Coboară. Coboară. Coboară, da. S-au fi dat ăștia cu schiure pe aici. Cred că a ajutat la construcție. Vezi că mai am Aici să mai oprește. la cam loc. Da, o să ne ducem la... N-am loc. Aici, în Aici? stânga. Hai să Păi bine, aici ziceam și... Aici. Ok. Stai așa. Da, uite, cum am zis eu cu elicopterul Da, atunci, da. cu- Nu mă știu. Cred că am ratat-o pe gamă. Și aici tot înainte. Că aici e drum interzis. Sens de interzis. E la cabină. Da. Bă, e frumos. Chiar a avut dreptate, a zis, bă, trebuie să faceți asta, că e păcat, dacă tot vă duceți acolo, decât să vă mai... Și oricum cu picioarele vorba ta, e jur mai bine, din mașină e numai bine pentru tine. Vezi că era unul care urcase cu rucsacul. L-ai văzut, nu? Da. Lângă noi. Uite acolo pe perete ce cascade frumoase. Mamă, ce mișto
se vede lacul în stânga. Văd și o bucată opului așa. Da, acum are un Câtă fracțiune de secundă. L-ați văzut când ați venit? Da, Când am venit. da, nu, e frumos. Foarte frumos. Trece pe punct de belvedere. Și fără cabluri. Și se vede cum e din Cioșe, cum e de lac. Vedeți șoseaua. Da, bă, e frumos. E... Și uite unde e stația. Da. Bă, e chiar mișto. E făcută fain. Te plimbă cumva pe versant. Da. Da. Nu stă nimeni la semafor. Să luăm bolovanii. Și că e senzație aparte să știi că nu vine nimeni în sens opus. Da? Pentru că ești atent la... Da. Să nu vine vântul pe zmeti să stai virajul. A luat cineva bolovanii. Nu mai sunt. Da, nu mai E dat în Poate mână. cineva.